rămăsese singură în pădurea nesfârșită. Ea se uita la mulțimea de copaci și la frunzele care lăsau umbre pe pământ și de teamă început să alerge cât o țineau picioare. Ce frumoasă e, deci nu pot nimeri niciodată, iată. De drăguță în care intră să se odihnească. Pot să văd. În căsuță toate obiectele erau foarte mici și gingașe, deci era mai mare dragul să le privești. Pe o măsuță acoperită cu un cearșaf alb erau aranjate 7 farfurii mici. Iar lângă fiecare farfurie era câte o linguriță, o furculiță și câte o cupă mică de argint. De-a lungul unui perete Scuzați-vă erau că mișcă aranjate 7 pătuți camera, cu dar așternuturi nu poate să albe stea ca camera neamul. asta. Cum era tare flămândă și însetată, albă ca zăpada, ciuguli câte un pic din fiecare farfurie. Ciupi câte o fărâmă de pâine și sorbi din fiecare cupă pentru că nu voia să ia toată mâncarea de la un singur locuitor al casei. Simțindu-se